Bă, fraților, astăzi ne jucăm 99 Nights in the Forest cu verișorul meu de Mijan. Are și el un canal de YouTube și dacă mă urmăriți pe mine, să nu uitați să-i dați un subscribe, că să-l ajutăm să facă 70 de abonați. 20, adică că are doar 15, da. Vai câți? Tu unde ești? Aici, bă. Te văd. Aici, repede. Doi. Intră, intră! Nu ieși. Acum intrăm pe server. Eu nu m-am mai jucat niciodată acest joc. Stați un pic să văd dacă am apucat. Stați un pic să văd dacă am putut. Da, am pornit filmarea. Mi-era frică că n-am pornit. Și acum cred că trebuie să luăm lemne, nu de Mijan. Așa vrea să zic, că nu vreau să zic că numele lui. Așa vrea el, că am mai făcut un videoclip mai înainte. Dar nu deranjat cineva. Da. Eu acum continui cu voi. Bă, ce seară mă ce un carrot? Da, am mâncat. Bun, am mâncat cu carrot. La filmarea trecută, doar. Băi, Hai, Matei, că am foarte mulți copaci aici. eu sunt un colecător de carrot. Ia. Dar să nu-i pui pe foc, bine? Bine, tu ia lemnele. Eu carrots. Carrots. I love so. Carrots. I love you so, carrots. Ați și văzut că doar după câtva timp va Bă, apărea. dacă ai banii fut, să nu pui popu. Să repun? Nu banii fut, să nu pui popu. Asta am zis. Să nu pui banii fut, pui. Păi, dar n-am bani, dar să pun lemnele. Da, pune. Aproape 100% o să ne țină. Și hai să mai luăm Că copaci. nici măcar în banii fut. Acum luăm. Ne-am băgat pe hard. Acum eu cu Mijan. Acum luăm copaci. S-o băga iepurele în țapă. Banii fut. This is insane. Nu-l băgați în seamă. Da, nu o să te văd eu acum, că nu-mi iau revolver. Bă, dar să nu mă împuști. Să știi că nu vânezi niciun animal. Bă, uite, săracul, îl omorâm. Sărac. Ajută-mă să-l omor, De ce, mă? că vreau. Sărac. Ajută-mă, bă, că e prea enervant. Bă, sărare. I s-a încheiat viața. A murit. I'm sorry. Victor Boss, core. Bă, iar trebuie să luăm lemne. Hai să ne băgăm pe Bă, tryhard. stai mă că eu am carrots. Vine noaptea, haideți. Mănânc carrots. La aventură. Gata, se pune. Bă, uitați. Delfinul ce e ăla? Ce e ăsta, Ce? Matei? Banii fut. E morselul ăsta. Pune pe foc, pune pe foc. Ăsta? Da. Mănâncă acum. L-am Eu mâncat. că... E acolo. Nu-l băgați în seamă că de obicei face. Așa face el de obicei. Du-te de aici! Îți dau cu topul. E prea frică de ăla.
E mi prea frică, dar... El odată a ieșit din cauza lui. Rip. Rip. Pui, măi. Am pus cor Matei de obicei. Cine, Doamne, fuge? Nu, cine, Doamne, plânge? Plânge cineva? La mine păcăște așa se aude. Eu n-am sonorul, îmi pare rău. Cine fuge? Mișa în core. Și apropo, vedeți că peste o săptămână deschid canal secundar? Uitați-vă pe el. Normal că îmi deschid canal secundar pentru că vreau să mai mult abonați cu voi, vă abonați la mine. Uitați, subscribe. Nu bine. Acum... Bă, o venit traderul. Traderul am bani spus. Eu mă duc să-l iau pe celălalt. Ne ducem să luăm alt iepure, săracul. Al doilea mort. A, bă, ăsta s-a băgat în apă, nu-i rușine. Am Sogdex. Îmi pare rău, iepure. Iară. Am găsit ceva. Info, stai... Am găsit o baie. Să ia revolverul. Mai știi din tura trecută, bă. Am găsit un iepure mort. Am găsit un vent. Bă, Cine își pune ventul așa? Cine își pune ventul așa? Unde-i faci? Eu îl pun. acum le-am luat și punem Un primul. flashlight. Stai să încărcăm aici. Matei, gata masa. Păi mi-am găsit o casă nouă. Matei, Păi mi-am găsit o casă nouă, nu mai stau cu tine. Mi-am găsit o casă nouă. stai acolo că tu nu mai primești de mâncare. E, aici stau. Stai fie. Bă, și dacă te atacă la ce faci? Ești? Stau numai că invers. Mă, da, și Tony, unul ăsta, mă. Ai nevoie de mâncare. N-am. No, bine, nici nu îi dau. Butoane. Auzi și la mine butoane. Deci tu nu mai stai cu mine. Din păcate trebuie să închid. I-am fost mission. Continuați. Pa! Noi mai jucăm, da. El a încheiat videoclipul. Revenim. Eu am fost mission. Pa, pa! O terminat și el în sfârșit videoclipul după 2 ani. Noi îl continuăm. Am găsit ceva pe jos, da? În fine. Acum luăm copacul și am luat. Din păcate, Miger Trebuie nu, să le filmez. din păcate Miger nu o să mai stea cu mine. Ba da, o să mai stau acum. Se întoarce Miger cu mine în sfârșit. Și el o filmă pentru YouTube, da. Acum am 100% ăsta. Salutare tuturor, eu sunt Mișa, azi un nou videoclip cu Mișa cu verișorul meu. Are și el un canal de YouTube, uitați-vă. Ori început canalul. Ori început videoclipul, dați face. Băgați în seama ce, nu băgați în seama ce zice și i-am dat skip. Ciudat. Bă, screpul tot de mine. Ai nevoie de mâncare? Nu am. Eu mănânc totuși, am mâncat până. Bă, nu avem screp, dar n-avem... Nu știu ce face el, dar o să vedeți că pe canalul meu o să fie mai lung episodul. Cred că de o oră. Sigur nu o să fac multe views, dar... Bă, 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 mă plâng pe eu când. Te jur, mă plâng pe eu. Nu aud. Mă bă... Nu mai
mai știe să vorbească. Bâlbâi, ori când. Învăța și el să vorbească ei. Am zis fără să mă bâlbâi. După 100 de încercări au reușit. Acum așteptăm ziua 3. Mă plictisesc. Cât de plictisești, Minjon? Da. Bă, trebuie să deschid un pic cucatul. Revenim imediat. Așteptăm. Ba, și ziua 3 a revenit. Ziua 3, yay! Aici acum sunere. Trebuie să luăm iepurele. Aproape am omorât iepurele. Gata. Bă, mi-e drăbă Wolfpack. Ce? Nu, n-am auzit. Scrieți voi în comentarii ce-o zis. Ne luăm și copacul ăsta. Hai. Mor. Eu prima dată am mai jucat. Eu prima dată am mai jucat acest joc. Noi o să jucăm până în ziua, nu știu, 4. Până în ziua 5. Au murit Minjon. Și am găsit încă un iepure în apă. 400, 500 Robux, 9. Bă, fraților, nu mai pot filma și o să închei filmarea. Să nu-l băgați în seamă pe Minjon ce-o zis atunci și ne vedem mâine la live. Sper să intrați cât mai mulți